Uite că e liber acolo. Mai avem și un spirit al legii, doar litera legii. Ne ducem și noi pe acolo să nu mai stăm. Ce mare lucru dacă ne ducem acolo. Ce mare lucru dacă ne ducem acolo. Adică dacă o luăm pe acolo, ce facem? Ce facem dacă ne o luăm peste asta acolo? 15 milioane sau 29 de milioane. Păi asta spun, vă întreb pe dumneavoastră, ca să nu mai stați decât spie litera legii pe aici, să stăm la coadă o grămadă. Ok, v-am răspuns. Ați primit răspunsul? Păi da, dar nu e ok. Da, ce vreți? Ești polițist acum, gata, hai să iau așa pe acolo. Păi la cum vorbești, așa vorbesc și eu. E puțină chestie de obraz. Ce făceam dacă ne duceam pe acolo? Stai acolo mai bine, decât să descongestionăm traficul, mai bine lasă-l blocat. A, dar vine vreo coloană probabil. Misiunea dumneavoastră e și să descongestionați. Nu, e să vă atragem atenția când greșiți, că nu trebuie să faceți doar așa. Măcar după coloană ne putem duce? Nu-i așa după coloană. Mai bine stăm blocați aici. Bravo. Cum? Dar de ce mă opriți acum? Pentru care motiv? Pentru care motiv? A, doar pentru că v-am atras atenția? Nu, spuneți-mi motivul. V-am spus mai devreme dacă m-ați... De ce? Că v-am atras atenția? Ok, bine. Adică acum am voie să stau aici. Vă opresc eu acum. Da, da, da. Dar de ce trebuia neapărat să mă opriți? Că v-am atras atenția, nu? A, că comentez? N-am voie să comentez? Nu? Că n-aveți voie să luați pe aici, Da, și eu v-am spus că descongestionam traficul dacă o luam pe acolo. Bine? De asemenea, vă dau la cunoștință faptul că din acest moment sunteți înregistrat atât audio cât și video. Dumneavoastră ați fost înregistrat și până acum, vă atrag eu atenția. Bine, mă bucur. Așa doar să oprim că avem curajul să spunem, e simplu. Trebuie să o explic orice mă dau un de să ne trebuie să Ca să vă dau și jos din mașină. Acest domn polițist da amendă, m-a oprit aici unde mai devreme spunea că n-am voie să trec pe aici ca să descongestionăm traficul. M-a oprit aici că am avut tupeu să-i spun să ne lase și pe acolo, ca să deblocăm asta, că e coadă până la casa presei și e blocată și intersecția la casa presei. Decât să stăm acolo, am zis, domnule, lasă-ne pe aici să ne ducem, că asta e liberă. Bun, că venea o coloană. Am zis, bine mă, vine coloană. Dă-ne drumul după coloană. Nu, nu, acum oprește. Pe lângă mine ați văzut, în spate au trecut 10. Lângă el. Nu putea, cu toate că l-am strigat de afară, să fie atent, nu putea să se uite. Deci pe mine mă amendează. A început să mă controleze, că n-am aia, că n-am aia, că n-am decât un dăla în spate.
că trebuie 2 triunghiuri, că dăceam decât unul. Doar că am avut UP-ul să-i spun să ne lase pe acolo. Păi ăștia nu i-a văzut, care au trecut în spate, nu i-au văzut 10. Lângă el. Ne ducem, că asta e liberă. Bun, că venea o coloană. Zis, bine mă, vine coloană. Dă-ne drumul după coloană. Nu, acum oprește. Deci mă ține de mai mult de 7 minute aici. Timp în care o grămadă au făcut exact ce eu l-am întrebat doar, nu că am făcut. Am avut tupeu să-l întreb, m-a oprit aici unde practic n-avem voie, dar când mă oprește el am voie, da? Să mă controlez la tot. Și a descoperit că n-am decât un triunghi, că n-am 2. Doar că am avut tupeu să-l întreb dacă ne lasă și pe acolo. Dați-vă câți fac exact același lucru. Pentru că e descongestionarea traficului, e de noaptea minții. Bun, n-ai voie, dar ca să descongestionezi traficul, eu zic că ai voie. Doar că am avut UP-ul să-l întreb și să-i zic că vine o coloană și după coloană să ne lase, da? M-a oprit ca să-mi zic, așa că te controlez eu acum la tot. Fără motiv. Că nu era vreun control de rutină. Stai să e filtru pe chestia asta, buf, îi oprim pe toți. Nu, m-a luat decât pe mine. Oare cât timp îi durează, cât îi ia unui polițist să scrie ce căcat o scrie, un proces verbal, cât timp, că sunt de mai mult de 10 minute, de 12-13 minute. Încadrarea a condus auto București 6166 FRA și nu a putut face dovada de cele 2 triunghiuri efectorizate. 580 de lei sancțiune, a fost chitată câte 290 de lei în termen de 15 zile. Abuz în serviciu, da. Polițistul a făcut abuz în serviciu. Abuz în serviciu, da. Cu oprirea, da. Polițistul a făcut abuz în serviciu și exact de asta o să fiți acuzat. Vă spun sincer, ok, bun. Asta, polițistul a făcut abuz în serviciu. Nu era filtru ca să mă verificați pe toată lumea de stingători, de 2 de-alea, de da. Bun? Da, de ce? Că am avut-o pe eu să vă zic să ne las pe acolo, nu ca să descongestionați traficul. Ok, bine, bun. Asta, polițistul a făcut abuz în serviciu, da. Abuz în serviciu. Exact. Asta v-am trecut abuzul în serviciu. Ok, nu vă semnez nimic. Nu se lasă procesul verbal? Niciun fel de problemă, o să venim acasă. Ok. În continuare rugăminte dreapta, intrați în mod normal cum erați. Ați văzut pe lângă dumneavoastră că au făcut 10 în spatele meu? E cameră și în spatele mașinii și o să vedeți, lângă dumneavoastră au făcut 10. Pe acolo pe unde eu v-am rugat să ne lăsați ca să descongestionați traficul. N-ați vrut? Nu. Bun, ok, bine. Da, nu ați vrut. Bravo, bine că și recunoașteți. Da. Descongestionarea traficului, știți ce înseamnă? Se trece și pe roșu pentru asta. Da? Dacă polițistul... Da, băi, v-am și întrebat, dumneavoastră cu avizul dumneavoastră, da? Nu vă doresc la fel. Acum de ce nu pot să o iau pe aici? De ce? Că e liber și aici e blocat, nu? Adică să mă duc unde e blocat, să nu mă duc unde e liber. Da? Bravo, domnule, sunteți polițist de nota 24, domnule. Nu meritați să fiți polițist, domnule. Da? Faceți așa o chestie de răzbunare, abuz în serviciu, doar de ce? Ca să fiți noastră fericit. Să fiți fericit, nu? Ei, și era liber pe acolo, aici e blocat. Doar așa de obraz mă puneți tot unde e blocat. Halal polițist. Fix.